Ștefan cel Mare în prelungirile partidei cu Steaua. Către Neaga, se duce această minge, recentrează Neaga până la dică, Neaga, șut, gol! Neaga deschide scorul pentru Steaua. Dinamoviștii plătesc din nou tribut fundașului dreapta. Iată reluarea, s-au jucat acolo Tică și Neaga cu fundașii dinamoviști. Ce curaj a avut Tică, a simțit excelent această fază. Neaga șutează cu stângul pe sub Bogdan Lobon și Steaua conduce pe Dinamo cu 1-0. Primul gol marcat de Neaga pentru Steaua în această ediție de campionat. I-a ieșit lui Marius Zăcătuș, care l-a titularizat pe Neaga, în ciuda faptului și în ciuda criticilor pe care a trebuit să le suporte Neaga de la începutul acestui sezon.